la picioare, eu de la brun sus. Ce fac, femeie? Eu, hai, da. Hai, Alex, ajută la tati să facă cașul. Hai, da. Hai, da. Cu mama ta asta adoptivă. Nu, ia, uite ce filmează și un tifon. Vede ceva pe acolo. Ia, că nu-i mai vede capul la tata tot. Ce-ai comarnicu? E năcăjăta, mă. Mâncare bună? Eu zic, tata, că zic că săracul cu capul în fund de bucinic. Am auzit și... Aici ai fumul și Vasile cu fumul. Ștefan cu fumul. Nu, Vasile cu fumul. Așa că da, fumul pe tine, nu faci nimic chiar, dar nu mă mergi chiar. Aici ai cățelul, că se curăță. Își face băița ea cățelul. Uite, încoace la mine un pic. Uite-te, cum te cheamă pe tine? Ciucur. Cum? Ciucur. Ciucur. Uite, încoace. Frumosule. Haide încoace să te vadă mama, hai. Doamne frumos ești. Pui pe tine. Și tu? Și celălalt? Acolo e casa unde dorm ciobanii. Să aveți poftă bună. Vezi? Pe unii ai fost mai cald să o uscat. Uite ce țol frumos au aici. Hai că o să știu că o să umble de-am înainte, în pielea golă nu-ți mai e haine pe el. El s-a fumat e. Uite la mine. Să te văd cât ești de transpirat, cum ai făcut cașul. Ia. Ce bun e. Super. Are, mănânci un pic de caș, mănânci? Alexucu, hai da. Hai că poate te calcă. Și gata.